Suntem la Biserica Adormirea Maicii Domnului din Măzănăiești, Biserica Vilenu. Plecăm cu Boboteaza. Străgață! Stai mai încet, îmi vin și ăia mai bătrân. Florin, fugi după ei. La mei unde? Hai să dăm un suce grupul. Hai că mă filmez la vale, că fac o luat o viteză. Așa grăiește Domnul. Cei ce sunteți dezetați, credeți la apă, cei ce nu aveți avânt, mergeți și cumpărați și mâncați, mergeți și cumpărați, fără de avânt, fără de preț, vin și grăsime. Pentru cei cheltuiți argintul vostru, pentru lucru care nu hrănește și cu multe voastre, pentru ceva ce vă sfaturile. Ascultați cu mine și veți mânca cele bune și într-o bunătăți se va desfăta Sfântul vostru. Luați aminte cu urechile voastre și mergeți pe căile mele, ascultați cu mine și viu va fi sufletul vostru. Voi face cu voi legământ veșnic, dându-vă îndurările mele, îndurările lui David. Iată le-am făcut mărturie popoarelor că pe tine le stăpânim peste neamuri. Iată tu vei chema popoare care nu le știi și toate popoarele la tine vor veni. Și pe tine, Dumnezeul nostru, pentru Sfântul lui Israel, că El te va preaslăvi. Căutați pe Domnul cât îl puteți găsi, strigați către El câtă vreme este aproape de voi. Cel rău să lase calea lui și omul ce nelegiuit vicleniile lui să nu se mai întoarcă la ele. Să se întoarcă la Domnul, căci El se va milostivi spre acesta și către Domnul Dumnezeu cel mult iertător, căci gândurile mele nu sunt ca și gândurile voastre și căile mele nu sunt ca și căile voastre, zice Domnul,
Pe cât sunt departe cerul de pământ, așa de departe sunt căile mele de căile voastre. Precum se coboară ploaia și zăpada din cer și nu se mai întoarce până nu adapă pământul și îl face de răsare și rodește și dă sămânță și două și pâine spre mâncare, așa va fi și cuvântul meu care e cuvântul lui Israel. Să luăm aminte, pace tuturor. Luminarea mea și mântuitorul meu și mă voi teme. Domnul este păzitorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa. Înțelepciune. Din epistola către Corinteni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, nu vă este știți de necazul și părinții noștri că a fost în nor și toți au trecut prin mare și toți într-un Moise au fost botezați în nor și în mare. Și toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească și toți aceeași băutură duhovnicească au băut, pentru că piatra duhovnicească care îi urma, iar piatra era Hristos. Pace ție, cititorule. Gloriei tău, aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept să aminte în Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Sfânta Evanghelie de la Marcu citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Luăm aminte, în vremea aceea a venit Iisus din Nazaretul Galilei și s-a botezat în Iordan de către Ioan și îndată ieșind din apă, a văzut cerurile deschise și Duhul ca un porumbel coborându-se peste el. Și glas din ceruri s-a auzit: Tu ești Fiul meu cel iubit, pentru care am binevoit. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru pace de sus și mântuirea sufletelor noastre, Domnului să Doamne, ne rugăm. miluiește. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă într-însa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru înalt preasfințitul și arhiepiscopul nostru Calinic, pentru preasfințitul episcopul nostru Damaschin, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime și pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru binecredinciosul popor român de păsfinte, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoare de Hristos armate, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru satul acesta, țara aceasta și pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință viețuiesc în dânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru bunătățirea văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu putere
puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se pogoare peste apa aceasta lucrarea cea curățitoare a treimii cele mai presus de fire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se trimite ei harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să dăruiască apei acesteia putere de a zdrobi pe Satana sub picioarele noastre și să se risipească tot sfatul viclean care se pornește asupra noastră, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne scoată pe noi Domnul Dumnezeul nostru din toată vrăjmășia și ispita care ne stau împotrivă și să ne facă vrednici de bunătățile cele făgăduite, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să trimită Domnul Dumnezeu binecuvântarea Iordanului și să sfințească apa aceasta, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă apa aceasta dar de sfințenie și curățire de păcate, spre tămăduirea sufletului și a trupului și spre tot folosul de trebuință, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta curățitoare spre viață veșnică, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate apa aceasta izgonitoare de toată bântuiala vrăjmașilor văzut și nevăzut, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce o vor lua și o vor primi spre sfințirea caselor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta curățire sufletelor și trupurilor tuturor celor ce o vor lua și se vor găsa din ea, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne învrednicim noi a ne umple de sfințenie prin gustarea din apa aceasta cu venirea cea nevăzută a Duhului Sfânt, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre a celor păcătoși și să ne mântuiască pe noi, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primeștia și nevoia, Doamne, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea Sfânta, Curată, prea binecuvântată, slăvită, Stăpâna noastră de Dumnezeu, Născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Sfânta Născătoare de Dumnezeu! Și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu, să o rugăm. Să-ție cu tine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Treime mai presus de fire, prea bună, prea dumnezeiască, atotputernică, a toate văzătoare, nevăzută, nepătrunsă, făcătoarea ființelor celor înțelegătoare și a fiilor celor cuvântătoare, bunătatea cea firească, lumina cea neapropiată, care luminește tot omul ce vine în lume,
strălucește și într mine nevrednicul tău slujitor, luminează-mi ochii minții mele, ca să îndrăznesc ca lăudabile facerea și puterea ta cea nemăsurată. Fie bine primită rugăciunea ce se aduce de mine pentru poporul ce stă înainte. Și acum, te slăvim pe tine, stăpâne iubitorule de oameni, atoțiitorule împărate, cel ce ești mai înainte de veci. Te slăvim pe tine, ziditorule și făcătorule a toate. Te slăvim pe tine, Fiul al lui Dumnezeu, unule născut cel ce ești fără de tată din mamă și fără mamă din tată. Că la praznicul ce a trecut prunc te-am văzut, iar la acesta de acum desăvârșit te vedem pe tine, cel ce te-a arătat desăvârșit, Dumnezeul nostru din cel desăvârșit. Că astăzi ne-a sosit nouă tuturor vreme de praznic și ceata Sfinților cu noi se adună și îngerii cu oameni împreună prăznuiesc. Astăzi Harul Sfântului Duh în chip de porumbel peste ape se pogoară. Astăzi soarele cel neapus a răsărit și lumea cu lumina Domnului se luminează. Astăzi luna cu raze luminoase luminează pământul. Astăzi stelele cele luminoase cu lumina strălucirilor lumea înfrumusețează. Astăzi norii răurează din cer omenirii ploaia dreptății. Astăzi cel nefăcut de bunăvoia sa este atins cu mâna de către făptura sa. Astăzi prorocul și înainte mergătorul se apropie de stăpânul și cu frică stă înaintea lui văzând pogorârea lui Dumnezeu la noi. Astăzi apele Iordanului se preschimbă în vindecări cu venirea Domnului. Astăzi toată făptura se adapă cu revărsări tainice. Astăzi păcatele oamenilor se curățesc în apele Iordanului. Astăzi raiul s-a deschis oamenilor și soarele dreptății ne luminează nouă. Astăzi apa cea amară care era în vremea lui Moise se preschimbă în dulceață poporului prin venirea Domnului. Astăzi ne-am izbăvit de plânsul cel vechi și ca un Israel nou ne-am mântuit. Astăzi ne-am izbăvit de întuneric și cu lumina cunoștinței de Dumnezeu ne-am luminat. Astăzi întunericul lumii se risipește cu arătarea Dumnezeului nostru. Astăzi toată făptura se luminează de sus ca o făptuire. Astăzi înșelăciunea se surpă și cale de mântuire ne lucrează nouă venirea Stăpânului. Astăzi cele de sus cu cele de jos împreună prăznuiesc și cele de jos cu cele de sus împreună vorbesc. Astăzi optea cea sfințită și mult vestită a ortodoxilor se bucură. Astăzi stăpânul merge la botez ca să ridice firea omenească la înălțime. Astăzi cel neplecat se pleacă robului său ca să ne libereze pe noi din robie. Astăzi împărăția cerurilor am dobândit, iar împărăția Domnului nu are sfârșit. Astăzi pământul și marea și-au împărțit bucuria lumii și lumea s-a umplut de veselie. Te-au văzut apele, Dumnezeule, te-au văzut apele și s-au temut. Iordanul s-a întors înapoi văzând focul Dumnezeirii pogorându-se trupește și intrând în apele sale. Iordanul s-a întors înapoi văzând pe Sfântul Duh în chip de porumbel pogorându-se și zburând împrejurul tău. Iordanul s-a întors înapoi văzând pe cel nevăzut în chip văzut, pe făcătorul întrupat, pe stăpânul în chip de rob. Iordanul s-a întors înapoi și munții au săltat văzând pe Dumnezeu întrupat. Iar norii au dat glas mirându-se de cel ce a venit, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Răzluire stăpânească văzând astăzi în Iordan și pe cel ce moartea neascultării și boldului gelăciunii și legătura iadului în Iordan le-a afundat și a dăruit lumii botezul mântuirii. Pentru aceasta și eu, păcătosul și nevrednicul tău slujitor, mărturisim slăvitele tale minuni de frică, fiind cuprins cu milință, strig către tine.
Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Că Tu cu voia Ta pe toate le aduci dintr-o neființă într-o ființă. Cu puterea Ta ții făptura și cu purtarea Ta de grijă chivernișezi lumea. Tu din 4 stihii ai întocmit făptura și cu 4 vreme ai încununat curgerea anului. De Tine se cutremură toate puterile îngerești, pe Tine te laudă soarele, pe Tine te slăvește luna, Ție se supun stelele, pe Tine te ascultă lumina, de Tine se îngrozesc adâncurile, Ție slujesc izvoarele. Tu ai întins cerul ca un corp, Tu ai întărit pământul peste ape, Tu ai îngrădit marea cu nisip, Tu ai revărsat aerul spre răsuflare. Puterile îngerești Ție slujești și cetele arhanghelilor Ție se închină. Heruvimii cei cu ochi mulți și serafimii cei cu de 6 aripi împrejur stânși și curând, de frica slavei Tale cele neapropiate se acoperă. Că Tu, Dumnezeu, fiind necuprins de gând și de cuvânt și fără de început, ai venit pe pământ chip de rob luând într-o asemănare omenească făcându-te. Că n-ai suferit, stăpâne, pentru îndurările milei Tale să vezi neamul omenesc chinuit de diavolul și ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul Tău de sfințirea Ta, nu tăinuim facerea Ta de bine. Toată firea omenească ai izbăvit-o, pântecele fecioare ai sfințit cu nașterea Ta, toată făptura te laudă pe Tine, Cel ce te-a arătat că Dumnezeul nostru pe pământ te-a arătat și cu oamenii împreună ai viețuit. Tu, trimițând din cer pe Duhul Tău cel Sfânt, ai sfințit apele Iordanului și capetele balaurilor care se încuibaseră acolo nezdrobit. Tu însuți, dar iubitoare de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului Tău Duh care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar iubitoare de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului Tău Duh care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar iubitoare de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului Tău Duh care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și-i dă ei harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului. Vă să ia izvor de rugăciune, dar de sfințenie, dezlegare de păcate, vindecare de boli, diavolilor, feire, îndepărtare puterilor celor potrivnice, plină de putere îngerească, pentru ca toți cei ce se vor stropi și vor gusta din ea să o aibă spre curățirea sufletelor și a trupurilor, spre vindecarea patimilor, spre sfințirea caselor și spre tot folosul de trebuință. Că Tu ești Dumnezeul nostru care înnoi prin apă și prin Duh firea noastră cea învechită de păcat. Tu ești Dumnezeul nostru care pe vremea lui Noe cu apă a inecat păcatul. Tu ești Dumnezeul nostru care prin mare și prin Moise a eliberat neamul evreiesc din robia lui Faraon. Tu ești Dumnezeul nostru care ai despicat piatra în pustiu și au pus ape și râurile s-au umplut de apă și pe poporul Tău cel încetat l-ai adăpat. Tu ești Dumnezeul nostru care cu apă și cu foc prin Ilie a izbăvit pe Israel din rădăcirea lui Baal. Însuși acum, Stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Tu însuși, iubitorule de oameni, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin.
Și acum, Stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Și dă tuturor celor ce se vor atinge de ea și se vor stropi și o vor gusta sfințire, sănătate, curățire și binecuvântare. Adu-ți aminte, Doamne, de preafericitul Părintele nostru Daniel. Adu-ți aminte, Doamne, de înalt preasfințitul Arhiepiscopul nostru Calinic, de preasfințitul Episcopul nostru Damaschin și de cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime și de tot creierul de binecredinciosul popor român de pretutindeni, de cârmuitorii țării noastre, de mai mari orașelor și ai satelor și de iubitoare de Hristos armată. De cei ce stau înainte și de frații noștri care din binecuvântate pricini nu sunt de față și miluiește pe ei și pe noi după mare mila ta. Pentru ca și de stihii, și de oameni, și de îngeri, și de cele văzute și de cele nevăzute să fie slăvit numele Tău cel preasfânt, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Că Tu ești sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre și Ție slavă și mulțumire. Și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. În Iordan botezându-te Tu, Doamne, închinarea treimii s-a arătat, că glasul Părintelui a mărturisit Ție, Fiu iubit pe Tine numindu-te. Duhul închide porumba de verit întărirea cuvântului, cela ce Te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat mărire Ție. În Iordan botezându-te Tu, Doamne, închinarea treimii s-a arătat, că glasul Părintelui a mărturisit Ție, Fiu iubit pe Tine numindu-te, și Duhul închide porumba de verit întărirea cuvântului, cela ce Te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat mărire Ție. În Iordan botezându-te Tu, Doamne, închinarea treimii s-a arătat, că glasul Părintelui a mărturisit Ție, Fiu iubit pe Tine numindu-te, și Duhul închide porumba de verit întărirea cuvântului, cela ce Te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat mărire Ție. Să cântăm credincioșilor mărirea binefacerii lui Dumnezeu către noi, și făcându-ne pe noi, îi curățește în altar cel ce singur este stricăcios, sfințindu-ne pe noi, cela ce singur este stricăcios, că cerul ce o ia cu tine să fie de nevăzut, are Dumnezeu de Hristos, Dumnezeu nostru și Mântuitor. Oh. Hai, Petre. Ce am văzut acolo, nu știu, la și
lasă-mă că se ridică sus când ridic. Gata? Pentru cei care n-ați fost la biserică, nimic nu. Ne întoarcem la biserică cu icoanele. Să urcă cu o porniță. Andrei, unde mergi? Unde mergi pe ăla? Hai să-l probăm, mă! Ăla tocmai la Vales. Filmarea pe rând. Hai să vă arăt cum se scria înainte. Această Sfântă Cruce s-a făcut de Păpărele Ștefan Moldovan, Vlagă Vasile, la 1808. Betonul era bun de atunci. Sunt torc icoane la biserică.
Hai, Mitică! Lăruț, atunci... La mulți ani! La mulți ani, la mulți ani! Nu mergi cu mojor tu? Aha, nu mai mari, că sunt bătrâni eu. Ia stai, că mi-e roată. Dar așa că stau sus acolo pe scări. A, deja a ajuns roată. Se înconjoară biserica de 3 ori, după ce se adună cu icoanele și s-a sfințit apa. Rodica să duc acasă. Cine? Mitică, unde? În biserică, o să fie. Și aici au sfârșit transmisiunea noastră.